Vă salut! Suntem la sfârșit de iulie, 26 suntem astăzi deja. Extragem mierea a doua oară. Cei care ați privit filmarea de data trecută ați văzut că n-am extras odată mierea. După ce am extras mierea, cântarele care au fost mai ridicate s-au oprit. Nu a mai fost cântarul acela care l-am avut. Am avut 3 kg au fost, după care 2, 1,5 kg, ultimele zile acum am avut 1 kg la cântar. Acum azi nu mai știu cât are, fiindcă stupul care a fost cântar a fost extras. Adică noi acum extragem mierea din caturi și vreau să vă arăt situația cum e acum la noi, ce albină mai avem. O scăzut și la noi albina sau mai depopulat. Este normal că mă întreabă mulți, mă sună și îmi spun ce să facem, că se depopulează stupii. Este normal ca să ne trezim cu albină mai puțină. Nu e exagerat, dar este normal ca să avem albină mai puțină. Ce aș dori eu să vă spun este că suntem mulțumiți de anul care se încheie acum, de cantitatea de miere pe care o avem. Acum extragem nuca data trecută, dar e destul de frumos. La fel, nu vreau ca să vorbesc acum de cantități. Vreau doar să vă arăt așa în stup, pentru că scopul nostru este că să aveți ceva. Dacă mai este cineva care mai are de învățat ceva, ori pur și simplu sunt mulți care se uită de interes să vadă ce. A să arăt de data asta alți stupi, doar că o să trecem așa, să deschid deasupra, să evidenți pe cei care i-am arătat data trecută, ca să faceți o diferență. Și tot așa la râd, ca de exemplu, aici stai, îmi pare că a treilea. Da. A treilea este stupul care l-am arătat că l-am extras, când se prezenta. Ia că uitați-vă acum e. Ia că acum arată. E frumos, ramele sunt înapoi grele, nu mai sunt cum au fost, dar este. N-am fumul la mine, o să mergem la alții și o să arăt. Și o să mai arăt totodată și fel de rame am mai pus noi în stop. Aici au fost arătați la rând și de asta vreau să vă arăt. Eu o să mai arăt și alții, așa, măcar cu doi așa de pe fiecare rând. Uitați-vă cum e aici. Clar că albina s-o mai rărize acum. Iaca. O să ridicăm și ramii ca să vă faceți o rărire. Aici sunt toți au fost arătați la rând. Iaca. Până în capăt îmi pare că am arătat atunci. Acum ne grăbim cu extrasul. Avem o zi de azi, prima zi am extras. Acum am adus ramele înapoi. Este în bus acolo. Ramele stau în catru, trebuie să așteptăm să oprească albina din zbor. Și fiindcă am timp pe asta, haideți să facem o filmare, că mai am când dimineață, n-am avut cum, că am venit de dimineață și am cuturat rame și le-am dus acasă, am extras, este foarte bine, am evitat purtișagul, a fost frumos, fiindcă și cald tare afară. Asta e mai frumusul ăla, dacă
Deci aici am o ramă, ia ca să o arăt. N-am fumul la mine, dar poate nu tot în regulă. Din câte mi-aduc aminte, aici este o ramă de ce. Dar eu le-am strâns în stupi. Da, ia uitați. Aici este o ramă cu interval despărțit la mijloc. Eu doar le tai de aici, așa. Dar le tai la mijloc și fac două rame. Astea merg la vânzare, așa. Sunt și alte modele, o să vi le arăt că noi când extragem mierea, cum dăm de ele, le strângem într-un stup și vreau să vi le arăt acuș. Și rama de alături, ca de exemplu. Asta a fost extrasă, desigur. Iată, foiță. Are și ea lângă 3 kg. Așa, bun. Hai să mergem sus acolo. Mergem sus. Aici au fost arătați în filmare și de asta am vrut să-i arăt. Încep să crească albina. Acum 15 minute în urmă albina zbura mai tare. Vara, soarele s-a trecut deja, mai este undeva la un kilometru și o leacă, acolo unde ar mai fi ceva. Care nu a fost arătați, adică în filmare. Arată, este frumos și poate ridicat o ramă de ea. Sugem și aici. Chiar în margine avem peste 1 kg. Se vede cât cum strălucește. Dar e puță? Da, e bun. În margine, foiță. Încă nu-i căpăcită, dar are peste 2 kg, să vede. Au bine s-o rărit la noi. Ce să facem? Ia uitați-vă. Asta de acum începe o căpăci. Până ajungem în capăt, căpăcești prea mult. Dacă asta e foiță, dar asta are 3 kg, mai grea. Cu cât avansa mai încolo, mai bine. Cât e de frumos aici. Asta e destul de grea. Stupii care au avut albină au mai adunat odată. Uite, aici avem un petic de puiet. Nu, nicio problemă. Venim aici, pe asta o luăm, nici nu ne... Noi așa ramă nu o lăsăm în cuib. Chiar dacă ar fi în cuib. Acum terminăm extrasul sus. Avem stânga, dreapta, o ramă, două așa încărcate cu miere. Le scoatem și intervenim cu sirop. Așa, asta e frumoasă. Ia uitați-vă ce e. Asta e destul de... Destul de... Ea filmează acolo ce-o fac, dar eu o râdic acuși. O râdic acuși. O lipit ramele. Ia uitați-vă. Ce-o fac așa. Sunt mai greși în prea distanțate și de asta se întâmplă treaba asta. Bun. Hai, mergem mai sus. Mai arăt așa. Ops. Aici mai avem o ramă de pus. Uite acolo la loc unde a fost. Aici am mâini de acolo. Cred că se trece pe aici.
Asta e frumos. Asta ar fi o leacă poate mai slăbuț în partea asta. Are, ia uitați ce are aici. Asta merge la caserole. Ia uitați o margine aici. Ia uitați ce aici. Auzi, o ramă de 3 pătrimi. Mi-a mai rămas amintiri. Clădită de sub și o să o căpășită pe toată. Uite, văd aici ceva frumos. Văd ceva frumos. Ia uitați, vezi. Opa! Și a, s-a lăsut cu ceampul de jos. Ia uitați, vezi aici. După ce tot frumos. Aici se vede izolatorul. Se vede un pic izolatorul. Încoace mi-e, e mai frumos. Încoace mi-e frumos. Încoace. Aici mai sus, vă mai... Eu vreau acolo să vă arăt niște rame interesante. Avem în stupină, am avut de fapt, să zicem, câțiva scurs. În genere au fost stupii buni, dar au fost vreo câțiva care în cad dacă au ridicat o ramă, două, aceia s-au depopulat și mai tare, fiindcă nu au avut putere să urce mierea sus și au stat cuiburile blocate. Acum noi v-am arătat că am deblocat cuiburile, acum foarte frumos puietă în loc, pentru că vine august și acum să vrem albine. Dacă mai arăt aici la vreo câteva, ea îți filmează așa cum stă albine, barbă, de căldură, ia uite și încolo. Frumos. Să vedem ce mai avem aici. Aici ce are aici. A, asta e matca, să știu de care e matca. Asta e mai slăbuț, să vedete. Da, e bun, uite. E o tază care s-a depopulat o leacă. O leacă sunt mai slabe. Aici margină. Cam bun chil așa, la hrănitor nu a crescut deloc, este mai slab, dar încoace bun, nu cred eu că n-are, are mere, și nu pot să nu, să vedem, are interesant ce are el așa, nu pot cu mâna, așa, ia uitați ce căpăcită. Încoace e foarte căpăcit. S-a oprit culesul, dar culesul e câte un kilogram. Sâmpia toamnă. Sâmpia toamnă, da. O căpăcit, dar n-a mai umflat așa ca la primul. Dar oricum, ramele sunt frumoase. Ia uitați, vezi. Ia uitați și... Nu l-a mai umflat așa tare. Ei, el înțeleg mai bine ca noi. Yeah. Încet, dar au pus câte, v-am spus, 3, 2, 1 kg, o ținută. Poate să fac pe urmă filmare și să vă arăt la stupii care de populat mai înainte. Jos am găsit și 7 rame de puiet. Gata, e clar. Asta așa că mai venim pe aici. Mai venim pe aici, dar acela care am vrut să-l arăt, a rămas rame jos. Dar am vrut să-l arăt, i-am întors capacul invers, ca să-l știu. Nu că ar fi mai puternic, dar acolo am niște rame adunate care vreau să vi le arăt. Am să pun asta, pun așa. Ia să mă uit așa mai departe. Da, ce frumare, alungă și mai avem de lucru. Trebuie să punem rame. O, ăsta e frumos. Ia uite, zice aici. Ia uite, zice aici. Nu știu că albinare. Așa zic la cei care le-am luat a treilea cat, când se vedică. E ca dacă are albină frumoasă, e cum să nu ridic eu acolo rame aici.
Uitați ce e margine. Uite cât albine aici. Uite. Aici o dat mierii. Mierii o dat. Care a avut albine? Oh, ăsta are un petic de puiet așa. Dar e căpăcit, dar e șări. Da. A pus de sub, l-o înconjură. Nu mai desfac așa, se vede clar cum o... Așa. Nu mai desfac, că mă întâmplă. Bosul încărcat cu catul, și aici am lucrat azi. 75 de stupi am scurat în capă. Mergem cum a sus, ne-am început noi a lucra. Acolo am adunat. Am adunat rani. Foarte ușor am lucrat acasă, n-am avut probleme cu furtișagul, cu căldura am stat la interior. Capacul este singur. Vă arăt ceva așa aici așa. Uite, nici nu l-am terminat de completat. Adică ce am vrut să vă arăt, aici nu e... Nu sunt ramele lui. Noi aici am extras și am pus rame care sunt pentru ca să le vindem așa. E ca și o să vă arăt. Deci a spus azi. Azi a spus aici. Și avem câte una, două împrăștiete și tot așa le uite, spunem și aici, alături, ca să le știu grămadă pe toți. Iată, să tot de ce care vă spuneam, numai o tăiem și facem două rame de o doimă. Așa. Ia uitați-vă. Cât de frumos. Asta e căpăcită frumos. Sunt care vor să le cumpere așa și foițe sunt rame noi. Îți vă arăt și altfel. Iată. Frumos. Sunt și de altfel, dar nu n-am dat de ele încă. Și acum n-am timp să mai fac eu iar formarea, că asta am patru. La fel o tăiem. Care vor mai mici. E ca așa. Frumos. Parcă pernuță. Cât e frumos. Asta pentru clienții noștri care ne urmăresc. E ca. La fel model de cealaltă. De astea ne merim mai mult în aici. Așa să vedem. Știu că mai erau și de altfel. Ia uite. Așa încă nu-i căpăcit bine, dar asta e. Ia că uite, este. Iată-ți. Vedeți? Pernuță. Aia este să scot de aici. Acum să vă arăt. Este neplăcut mai tare. Și sunt mai mici. Nu știu cum se pot. Dacă s-o iau pe asta care nu-i... Încerc așa și ușor. Ia că uitați cum se desfac. Numai că astea nu s-a nimerit, care nu s-a umflate bine. Aici e una stricată. Uite aici e una mai slăbuță. Păi avem, prin stupină avem. Ia că ce-a făcut. Dar le las așa. Nu, dacă las așa în cară mere. Le pun iarăși. Ele se vând la cântar, așa că nu-i problemă. Cât cântărește atâta. Da, zice așa. Așa. Așa că am vrut să vină. Aici știu că... Știu că are și eu, îmi pare că vă câteva. Nu greșesc.
Adică eu aleg sumacele care îmi cresc frumos și știu că și aici era ceva și de atât, da, de aici este. Nu, numai una s-o ridic să ia carota și că uite asta aici, numai pe asta o ridic și gata, ca și tot de astea. Mai sunt câteva de cealaltă, să punem, să le scoate și o să aduce din cealaltă. Ce lipită, mă! Ia, de aici nu a ajuns o bucată. Și-o crescut ele, tăiem așa, la caserul ca sub hrănitor. Ia uitați-vă, cât de frumoase și pernuțele. Ia uite, asta am vrut să vă arăt. Terminăm cu extrasul, tortele proteice. Despre torte proteice o să vorbesc. Dacă cu câțiva ani în urmă mulți erau împotrivă, mă aud că acum din ce în ce mai mulți apicultori acceptă tortele proteice și își dau seama că eu, dacă vă aduceți aminte, puteți să vă uitați în filmările de anii trecuți, chiar îmi pare că cu 2 ani în urmă spuneam că o să fie un timp când toți o să folosim torte proteice și din ce în ce mai mulți oameni se conving de lucrul ăsta. Așa că trebuie de pus torte proteice, tratamente, hrăniri. La fel o să vii timp, o să convingă oamenii că la iernat este nevoie și de sirop de zahăr, nu doar de mere, dar mai e nevoie de timp. Și eu cred că o să ajungă și la concluzia asta, cu toate că deja mulți au înțeles lucrul ăsta. Ce vreau să vă mai spun, vă doresc cei care n-ați terminat de extras să terminați cât mai rapid. Noi vrem ca până în 5 august să terminăm cu extrasul și să ducem acasă, fiindcă se începe să startăm stupii pentru a face puiet mai mult. Vă doresc numai bine!